Salutare și bine ați venit la un nou episod. Numele meu este Mike și astăzi o să modific mașina. Din nou veți spune, da, din nou. Am alte chestii pe care le voi monta astăzi pe mașină. Nu e nimic important, nu este nimic de ordin tehnic, e doar o chestie vizuală. Este vorba despre aceste mici piese de metal care mă vor ajuta să ridic eleronul spate și drept urmare să fac mașina mai aerodinamică. Nu glumesc, e doar o chestie pur estetică. Voi ridica eleronul cu, nu știu, două degete mai sus, astfel încât să se vadă un pic mai bine. În momentul de față el este destul de jos, o să vi-l și arăt imediat, dar cu ajutorul acestor piese, sunt 6 și arată cam așa, sunt niște piese de metal care se vor monta practic sub eleron și o să-l ridic un pic. Cum vă spuneam, în momentul de față el stă un pic cam jos, foarte probabil din considerente de aerodinamică ales să facă mașina așa, însă eu o să stric aerodinamica mașinii cu montajul acestor piese. Așa cum spuneam, o să interferez un pic cu Ford, care a gândit probabil mașina asta foarte ok din punct de vedere aerodinamic și sper de fapt să nu stric nimic din punctul ăsta de vedere, dar o să montez chestiile astea. Ele vor veni cam așa arată acum eleronul. Ideea este că după ce voi monta piesele astea de metal, el va sta un pic mai sus. Aici va fi un pic mai ridicat și sper aspectul general al mașinii, linia mașinii va fi un pic mai agresivă. Rămâne de văzut. Ce va trebui să fac? Va trebui să desfac eleronul, să desfac clemele de plastic și ruburile care este prins, să bag noile piese de dedesubt și apoi să fixez eleronul. O să am nevoie de câteva chei, o să vă arăt imediat de ce chei o să am nevoie și haideți să vă arăt și ce este inclus în kitul ăsta, care by the way este cumpărat de pe eBay, vine din China, am așteptat destul de mult timp să ajungă, dar într-un final a ajuns. Haideți să vă arăt ce am inclus aici. Avem toate șuruburile de care voi avea nevoie, sunt câteva șaibe metalice și toate piesele de plastic, care sunt 6 la număr. Vor fi montate 3 pe o parte și 3 pe partea cealaltă. O să le așez acum în ordinea în care vor trebui și montate și o să vi le arăt. Sper să le pun cum trebuie aici. Dar oricum va trebui să mai verific încă o dată chestia asta pe internet, pentru că sunt destule tutoriale cu oameni care au făcut deja chestia asta. Haideți să vă arăt. Cam așa vor trebui montate. În forma asta. V-am spus 3 pe o parte, 3 pe cealaltă parte. Primul pas este să dau jos eleron. Așa că o să mă duc acum, o să-mi desfac trusa, o să scot toate cheile de care am nevoie și o să mă apuc de montat. Așadar, primul pas care trebuie făcut este să desfac eleronul din cele 3 șuruburi de pe fiecare parte. Avem aici unul aici, sub acest capac se află un alt șurub. Aici omologul lui, ăsta și încă unul aici. Pe lângă asta va trebui să desfac și a treia lampă de frână, asta de aici, cu șuruburile astea. O să am nevoie de următoarele chei. Pentru partea de Torx o să am nevoie de un Torx T20, iar pentru șuruburile astea o să am nevoie de o tubulară de 8 și șurubelnița, capătul șurubelniței. Mă apuc acum de desfăcut și ne revedem după. Ok, pentru lampa de frână va trebui să desfac mufa asta și de asemenea să scot furtunul stropitorului de geam. Am scos toate șuruburile, ce va trebui să fac acum? Aici nu mai este prins în absolut niciun șurub. Va trebui să apuc de ambele părți și să trag un pic cu forță, pentru că el este prins în niște cleme
de plastic undeva în zona asta. Sper totuși să nu rup nimic. Ba-bam! Cam asta este. L-am scos. Astea sunt clemele despre care vă vorbeam. Cleme pe care le voi scoate. Cam așa arată eleronul. E de plastic, e foarte ușor. Și cam așa arată mașina fără. E urâtă rău. Deci arată groaznic. Am dat jos, am curățat un pic zona înainte de a monta. Vedeți? Pentru că na, acolo se strânge de obicei destul de mult praf, pământ, mizerie, cam tot ce avem noi pe aici prin zona asta Europei. Și am așezat riserele, wing riserele, să le spun, da, înălțătoarele de aripă, poftim. Le-am așezat în forma în care vor trebui montate pe eleron. Și avem aici diverse mărimi. Astea sunt cele mai mari și vor fi montate jos. Apoi astea vor veni pe partea de mijloc, adică acolo, iar astea vor veni sus, adică aici, aici și acolo. Ce va trebui să fac acum? Va trebui să scot de pe eleron aceste cleme de plastic, pentru că nu vom mai avea nevoie de ele și ele se scot foarte ușor. Pur și simplu se trag către exterior, cel puțin așa ar trebui. Ok, asta este gata. Și o să le scot și pe celelalte. Apoi, o să montez înălțătoarele pe eleron, însă nu o să le strâng. O să le montez într-o poziție intermediară, da? Deci nu o să le strâng până la capăt. Apoi, o să pun eleronul înapoi pe haion. O să încerc să nimeresc, să zic, găurile, da? Aici, vedeți? Pe găurile astea și pe găurile astea. Apoi o să-l dau jos, o să strâng din nou șuruburile înălțătoarelor pe el, o să strâng apoi șuruburile celelalte și cam asta a fost. Trec acum la treabă, o să scot clemele, după cum am spus, apoi o să prind înălțătoarele. Deocamdată nu strâng pe poziția finală, pentru că ele vor trebui ajustate după, în funcție de găurile pe care le avem pe caroserie. Așadar, strâng doar la mână, nu strâng foarte, foarte tare. Pe partea care va fi montată pe caroserie, chinezii s-au gândit și au pus o garnitură de cauciuc pentru a nu zgâria caroseria. Foarte bună idee, de altfel. Și trebuie să menționez că șuruburile, deci nu aveți cum să greșiți cu șuruburile, pentru că astea au loc pe ele exact pentru șurubul lor. Așadar, ăsta este unul conic care clar va veni aici. O să continui cu cele de la mijloc, care sunt astea, cele mai mici. Din nou, garnitură și locul pentru șurub. Ok, cam așa arată. Urmează acum să le montez și pe celelalte, apoi să fac o probă să văd dacă le-am aliniat corect. Toate sunt montate pe aripă, o să o iau acum și o să încerc să fac proba să văd dacă găurile sunt aliniate cu ce am sus pe ele. Ok, am făcut prima probă și deja am dat de primul fail. Ideea este că astea, ăsta și ăsta, acesta lung și celălalt scurt, sunt montate greșit. Ar trebui să le pun pe ăsta scurt acolo și pe ăsta lung aici. Dar nu, se mai întâmplă, din greșeli învățăm. O să le schimb acum și o să fac din nou proba. Ok, am strâns șuruburile pe eleron după mai multe probe, cred că mi-a ieșit acum.
Ideea este că fitmentul nu este tocmai exact și nu știu de ce. Probabil pentru că astea sunt niște chestii ieftine de pe eBay. Exista și varianta de la alte firme mai renumite, să spun așa, însă acelea costau destul de mult și sincer nu mi s-a părut justificată diferența de preț de la, nu știu, cât am dat eu pe astea, care n-a fost chiar atât de mult, la o sumă de 3 sau 4 ori mai mare pentru unele care erau branduite. E posibil ca cele care erau branduite să se potrivească un pic mai bine, dar nici acestea nu sunt tocmai rele, să zic. Deci au fost ok. Ce trebuie să fac acum este să lipesc aceste abțipilduri sau abțipilde sau abțipilduri. S-a stup găurile în care erau prinse clemele de plastic de pe eleron. Deja am astupat una pe asta aici, am mai astupat una aici, o să le astup și pe celelalte, apoi o să fixez în poziția finală eleronul și o să vă arăt cum a ieșit. Am terminat de montat, am avut nevoie de o pereche de mâini adițională pentru că am nevoie de un pic, dar era nevoie de două mâini în plus pentru a ajusta găurile. Și na, cineva trebuia să țină, cineva trebuia să strângă. Am avut ajutoare pentru episodul de astăzi, dar treaba este gata și trebuie să recunosc că arată foarte bine. Haide să vă arăt. De aici, din poziția asta, vedeți că este mai ridicată, cam așa se vede. Aici vedeți, se văd distanțierele aici, acolo și cel de aici și cel mai mic de acolo. Iar de aici, din poziția asta, se vede așa. Mie personal îmi place, se vede foarte bine. Și da, într-adevăr, parcă dă mașinii un aer un pic mai sportiv. După cum am spus, astea fiind varianta ieftină, să zic așa, cele din China, e posibil ca montajul să nu fie, ca fitmentul de fapt să nu fie neapărat cel mai bun, asta în comparație cu cele un pic mai scumpe sau mai scumpe de pe site-urile de specialitate. Dar, după cum am menționat și mai devreme, diferența de preț nu cred că este justificată. Acum a trebuit într-adevăr să trag un pic mai mult ca să le fixez, să le pun pe poziția finală, dar ele își fac treaba, până la urmă treaba pentru care le-am și cumpărat. Guys, cam asta a fost pentru episodul de astăzi. Vor urma alte episoade în care voi face alte modificări mașinii. Sper că v-a plăcut. Din nou, un pas mic, dar important pentru a face mașina asta, pentru a o face a mea. Cam asta a fost pentru episodul de astăzi. Până data viitoare, aveți grijă de voi. Peace! Nu-mi rămâne decât să fac un test pe autostradă și să văd dacă mașina stă mai bine pe șosea acum, pentru că, na, avem aerodinamică îmbunătățită.